Așa cum spuneam, o să vedeți o echipă de asalt sau de pătrundere. Această echipă este formată de regulă din 5 jandarmi. Echipa de asalt sau pătrundere este utilizată în intervenția antiteroristă sau în situația producerii unui atac asupra transporturilor cu caracter special, la neutralizarea persoanelor care folosesc arme de foc și în special în cazul perchezițiilor domiciliare în cadrul acțiunilor speciale. Primul jandarm este celul ascult. Acesta are scut balistic și protejează coloana de asalt în cazul executării tragerilor asupra acestuia. Al doilea jandarm este binomul scutului sau pointerul și asigură direcția de deplasare, iar la nevoie va prelua scutul. Jandarmul din mijloc este team leader sau șeful coloanei. Acesta conduce și coordonează întreaga echipă prin semne, semnale sau prin comenzi prin stație. Cel de-al patrulea jandarm este elementul de pătrundere și spargere. Are berbecul cu care sparge ușile pentru a pătrunde într-o zonă, permițând înaintarea coloanei. Iar ultimul jandarm din coloană este siguranță spate și poate deveni elementul de sprijin care protejează întreaga coloană de activitățile adversarului din alte direcții. Este poziționat către spate sau în lateral. Asigur. Mergem! Mulțumim, colegi! Cred că a venit rândul să ia